Tinerii din Arhiepiscopia Clujului au de acum ocazia de a participa la cele mai reușite tabere, într-un spațiu cu totul generos, oferit de noul centru de tineret, preot profesor Ioan Bunea de la St. George Băi. Centrul a fost inaugurat marțea aceasta în prezența înaltpreasfințitului părinte Andrei, mitropolitul Clujului, Maramureșului și Sălajului, care a oficiat aici și slujba a ghesmei celei mici. La eveniment au fost prezenți preasfințitul părinte Petronio, episcopul Sălajului, preasfințitul părinte Vasile Someșanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Vadului, Fereacului și Clujului, precum și preasfințitul părinte Iostin Sigheteanul, arhiereu vicar al Episcopiei Ortodoxe Române a Maramureșului și Sătmarului. Pe lângă cei peste 50 de preoți prezenți, la inaugurare au participat oficialități locale și județene. Spațiul de joacă și recreere este unul atractiv, cu acces la terenuri de sport și zone de relaxare. S-a finalizat această minunată construcție care ne permite să spunem că este cel mai modern centru din țară. Aici, prin toate activitățile, ne vom simți cu toții ca într-o familie. Biserica este aproape, avem 70 de locuri de cazare. Inițial am zis că sunt 60 doar, dar după ce am terminat construcția ne-am dat seama că sunt mult mai multe. Centrul dispune de o sală multifuncțională, de o bibliotecă. Și cu această ocazie mulțumesc părintelui director că a acceptat să vină cu filiala bibliotecii Sfântul Ioan Iacob aici. Cabinet medical. Bineînțeles că avem și sală de mese, dotată cu de toate, bucătărie. Și iată că avem și în spate un teren de sport și acces la o poieniță frumoasă în spatele clădirii. Plecând de la îndemnul practic și duhovnicesc, dăruind vei dobândi, ne-am asumat rolul de educatori non-formali. În centru suntem cu toții prieteni, un tot unitar care schimbă experiență și creștem ca o comunitate în miniatură. Dăruim empatie, dragoste, repere morale și comportamentale și am dobândit acum bucuria de a fi astăzi aici, într-o mică familie. Cu această ocazie a fost deschisă și Biblioteca Sfântul Ioan Iacob din cadrul centrului. Tot acum a fost lansată și cartea de memorie a părintelui Ioan Bunea. Poate că ați observat cum că acest așezământ este așezat sub protecția spirituală a părintelui profesor Ioan Bunea. El și cu părintele Galaction Munteanu au alcătuit o programă pentru catehizarea tineretului, programă pentru care au stat în închisoare ani mulți, ba părintele Liviu Galaction Munteanu nici nu s-a mai întors acasă, ce a murit la Aiud. Oamenii aceștia au suferit pentru o cauză care merită toată prețuirea și cinstirea noastră. Acesta este motivul pentru care ne-am hotărât ca centrul misionar pentru tineret din St. George Băi să poarte numele Ioan Bunea. Peste ani considerăm că acest lucru va constitui o mică reparație morală pentru un om mare. Părintele Ioan Bunea a trecut la Domnul pe 6 iulie 1990 și iată că exact după 25 de ani se inaugurează Centrul Misionar pentru Tineret Ioan Bunea, lângă biserica pe care a ctitorit-o cu mulți ani în urmă. În St. George Băi, biserica, care în totalitate este clerici și mireni, a construit pentru prezent și pentru viitor așezământul unde se vor șlefui suflete, se vor determina conștiințe, se va întări credința și odată cu ea dragostea de neam și țară, centrul de tineret. Aș avea curajul să spun că de astăzi înainte orașul St. George Băi poate primi apelativul de oraș al tinerilor creștini. Este evident că se scrie istoria astăzi la St. George și aș vrea să-i mulțumesc bunului Dumnezeu că ne-a ținut în viață și sănătoși să putem să realizăm așa ceva. Știam de modul în care înaltpreasfințitul Andrei a dezvoltat latura socială a bisericii, de care poporul are foarte multă nevoie acolo unde a fost, ani buni, la Alba Iulia, și mi-a spus că are în gând să facă acest centru misionar pentru tineret în orașul St. George Băi. Și am zis în altpreasfinția voastră, mă rog și eu, rugați-vă și dumneavoastră și dacă bunul Dumnezeu ne va ține sănătoși și voi putea să fiu partenerul dumneavoastră, o să o fac cu toată deschiderea. Bunul Dumnezeu ne-a ascultat rugăciunile, visul meu s-a împlinit
și mă bucur și mulțumesc din suflet că și a doua parte a visului s-a împlinit astăzi aici. N-a fost ușor, dar atunci când îl ai pe Dumnezeu lângă tine, absolut totul este posibil. În cadrul festivității de inaugurare a centrului s-au oferit diplome și distincții celor implicați. Tinerii participanți la prima tabără de aici au susținut un spectacol de muzică tradițională românească.